Uită-te câte gunoaie. Oamenii ăștia nu protejează natura. Cum îndrăznești să facă asemenea lucruri? Da, distrug natura. Și apa. Uite-te ce liniștită este astăzi. Da, și cald. Uite câte gunoaie sunt acolo pe mal. Sticle și doze. Stai, nu! Gata, promit că nu mai fac! O să protejez natura! O să protejez! Promit!